Cazul de astăzi este atât de teribil încât presa nici măcar nu a vrut să dea informațiile către public de teama că oamenii vor fi prea traumatizați. Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să-i găsesc vreodată. Ne ducem înapoi în Japonia, Doamne ce îmi plac cazurile din Japonia. Sunt cele mai traumatizante de pe acest canal, așa că spunând toate lucrurile astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte. Știu că avem foarte multă bârfă în acest caz și cazurile de genul nu încetează să mă surprindă. Criminalul despre care vorbim astăzi este Futoshi Matsunaga și s-a născut în anul 1963 în Japonia, Fukuoka. Sunt sigură că am pronunțat absolut totul greșit, dar de când era mic, acest băiat părea să aibă un viitor destul de strălucit, însă lumea din jurul lui a început să observe cum are un comportament destul de ciudat și îi plăcea foarte mult să mintă pe toată lumea din jurul lui. În felul ăsta a reușit să-și piardă și toți prietenii și să fie destul de antisocial și violent. Când a ajuns la liceu, a început să-și dea întâlnire cu diferite fete și problema era că el vedea aceste fete ca pe niște obiecte. Pentru el să aibă din ce în ce mai multe fete în jurul lui era din ce în ce mai bine, trebuia să aibă cât mai multe proprietăți de ale lui. În acea perioadă el s-a întâlnit cu o altă fată care era cu mulți ani mai mică decât el, așa că a fost forțat să se mute la un liceu de băieți. După ce a ajuns la acest liceu, tot era înconjurat în continuare de fete și după ce a terminat acest liceu, s-a angajat la compania tatălui său și era o companie de saltele tatami, care sunt acele bucăți de burete de le pui pe jos, de obicei la copii când se joacă. Până la vârsta de 19 ani, tatălui i-a dăruit acest business ca să aibă și el un viitor, să aibă cu ce să se ocupe și în perioada asta s-a și căsătorit cu o femeie și au făcut și un băiețel împreună. Și totul pare bine până acum, ok, omul ăsta este pus pe două picioare, are un business, are o femeie, are un copil, dar Futoshi al nostru devenise un maestru al manipulării și era un om plin de sine, să spunem așa, și tot voia în continuare să fie înconjurat de femei. Așa că până la vârsta de 30 de ani, pentru următorii 10-11 ani de zile, Futoshi a avut cel puțin 10 amante deodată. Una din aceste amante este un personaj foarte important în cazul de astăzi. Numele ei este Junko Ogata și ea l-a cunoscut pe Futoshi la acel liceu înainte să fie transferat la liceul de băieți și era fermecată de acest băiat. Nu pot să înțeleg mare gigolo ce era el, dar lui Junko îi plăcea foarte tare de Futoshi și în momentul în care el a ajuns să fie acest bărbat, a ajuns să o seducă și să o convingă să fie amanta lui principală. Să vă zic despre Junko, ea provenea din această familie foarte bogată. Nu am reușit să găsesc cu ce anume se ocupa familia ei, dar erau putred de bocați. Și faza era că Futoshi de obicei își căuta amante care aveau bani ca să le facă de bani. Acum el cu Junko sunt un cuplu oficial, exact la fel cum este și cu soția lui și cu celelalte 8 amante. Cum faci față la 10 femei? Asta e întrebarea mea. Cum faci față la 10 femei? Și faza este că în momentul în care un bărbat are o amantă, de obicei se comportă foarte frumos cu ea, da? Pentru că această amantă este conștientă că omul ăsta are o nevastă și că poate să îl piardă oricând. De obicei acest bărbat este cel care întreține amanta, dar în cazul lui Futoshi, amantele îl întrețineau și el pe deasupra era și foarte violent cu ele. Nu pot să înțeleg, deci ok, chestia asta chiar n-am putut să o înțeleg sincer, dar faza este că Junko îl ținea pe Futoshi, dar îi dădea bani, iar Futoshi era foarte violent cu ea, o bătea zilnic și pe lângă lucrul ăsta o înjosea de ajungea în punctul să o pună să stea în genunchi și să mănânce de pe jos, să mănânce de pe podea în fața lui, în timp ce el râdea de ea și îi făcea poze. Cu timpul a ajuns să o graveze pe sân cu o țigară aprinsă și efectiv să își scrie numele aici ca să știe că ea este proprietatea lui și după a forțat-o să își tatueze numele lui pe coapsă. De ce a stat Junko atâta timp cu acest monstru? Ei bine, el a pozat-o dezbrăcată și o șantaja că dacă nu face ce spune el, o să posteze aceste poze, o să le dea familiei să o facă de rușine. Și acum știți cum la noi în România, din câte am observat eu, e mereu vorba aia cu să nu-ți faci familia de râs. Ei bine, în Japonia, în China, în țările asiatice, acest concept este de 1000 de ori mai rău. Adică dacă tu îți faci familia de râs, familia nu mai vorbește cu tine, te dă afară din casă, dar la modul să nu-ți faci familia de râs, adică tu trebuie să ajungi doctor, trebuie să ajungi un om respectabil cu foarte multe business-uri ca să nu-ți faci familia de râs. Deci dacă tu cumva ca femeie vii acasă și familia descoperă poze cu tine dezbrăcată, adio, goodbye. Mai ales dacă familia ta este una de un status foarte
foarte înalt, dar o familie foarte bogată. Deci clar Junko nu avea cum să-l părăsească pe acest bărbat, pentru că acest bărbat o șantaja cu acele poze. În 1983, ca să înțelegeți cât de plin de el era acest bărbat, a dat o petrecere de Crăciun la el acasă, unde și-a invitat 5 dintre amante, inclusiv Junko. Și soția lui știa de toate aceste amante, ok? Soția lui știa absolut tot și omul ăsta le-a invitat acasă la ei de Crăciun. El a ajuns să le bată pe Junko și pe soția lui în același timp de față cu copilul lor. După câțiva ani de zile, soția lui nu a mai rezistat acestui abuz și a luat băiețelul și a fugit cât a putut de repede și pur și simplu nu a mai vrut să vorbească cu el, s-a ascuns de el într-un alt oraș și a trimis foile de divorț. Futoshi a încercat să o găsească, dar spre fericirea tuturor nu a reușit, doar că acum soția lui a băgat divorțul, ceea ce înseamnă că poate să se căsătorească cu Junko, iar Junko nu are de ales. Avem o singură mică mare problemă. Părinții lui Junko nu sunt absolut deloc de acord ca fiica lor să se căsătorească cu Futoshi. Și nu neapărat că Futoshi nu provenea din această familie bogată, dar mama lui Junko a observat cum fiica ei venea acasă efectiv vânătă din cap până în picioare. Să vă zic și cum o cheamă, numele ei este Shizumi și efectiv a pus piciorul în prag, a zis: nu, tu nu te căsătorești cu fata mea. Și care a fost soluția lui Futoshi? Să intre peste ea în casă când era singură și să profite de corpul ei, efectiv să profite de soacra lui, de viitoarea lui soacră, în același timp să îi facă poze ca să aibă cu ce să o șantajeze mai târziu, ca să nu aibă ce comenta în momentul în care el se căsătorește cu fiica ei. Imediat după ce a terminat cu Shizumi, s-a dus la Junko să-i spună că mama ei a încercat să îl seducă și el, în momentul în care s-a opus, i-a dat un pumn în gură din greșeală și a învinețit-o. Deci dacă o vede pe mama ei vânătă, să știe de ce. Asta a fost și o tactică de-a lui de manipulare ca să o facă pe Junko să se întoarcă împotriva mamei sale. Ajungem în anul 1985, iar Junko cu Futoshi sunt împreună de 2 ani de zile, iar ea este înjosită zilnic până în punctul în care a intrat în depresie și a încercat să își ia viața singură. Iar Futoshi s-a folosit de lucrul ăsta să o manipuleze și mai tare și i-a spus că familia ei o urăște tocmai pentru că a încercat să-și ia viața singură. Deci cumva o îndepărta din ce în ce mai tare de familia ei. Tot în același an, Futoshi închiriază o clădire unde își poate extinde business-ul și din fabricat tatami acum fabrică futoane, care sunt un fel de saltele pe care doarme lumea și să nu credeți că angajații lui au avut un tratament mai bun, pentru că el se distra foarte tare pe seama lor. În primul rând, pe toată perioada acestui caz, trebuie să realizați că omul ăsta are în permanență la el în buzunar un taser cu electroshock și foarte random el se ducea la angajații lui pe la spate și îi electrocuta cu acest taser. Și doar imaginați-vă așa, omul ăsta mergea pe la spatele lor, îi electrocuta și începea să râdă incontrolabil ca Doofenshmirtz Maleficul SRL. Și ca să înțelegeți, acest business al lui, de fapt, era mai mult de fațadă, nu îl interesa de acest business, pentru că el se folosea de el pentru a spăla bani pe care îi obținea prin fraudă. El pur și simplu se dădea acest mare om de afaceri, mare om plin de bani și ajungea să își păcălească clienții, să îi împrumute bani și când zic bani mă refer la milioane de euro și după spăla acești bani prin acest business și pur și simplu el se îmbogățea prin fraudă. Până în anul 1992 a reușit să comită fraudă de 2,5 milioane de euro, ca într-un final să fie prins de poliție și să dispară de pe fața pământului împreună cu Junko. Și-au schimbat numele, și-au schimbat numele și s-au mutat într-un apartament de la marginea orașului. Totul este bine mersi. Problema este că acum Futoshi nu mai are amante și nici oameni pe care să îi facă de bani. Ok, Junko, mergem la vânat, căutăm femei vulnerabile care au acces la bani sau care pot scoate credite de la bancă, să le luăm acei bani și după să scăpăm de ele, efectiv să comită fraudă peste fraudă. Prima lor victimă era să fie o mamă singură a 3 copii. Nu avem numele acestei mame, dar o să o numim Cristina, de dragul acestui caz, ok? Cristina a fost abordată de Futoshi după ce i-a spus că este un bărbat plin de bani și că vrea să aibă grijă de ea și de cei 3 copii ai ei. Iar Junko, care locuiește în apartament cu el, este sora lui. După câteva luni de zile, Cristina noastră se mută împreună cu cei 3 copilași, împreună cu Futoshi și cu Junko, iar în
în septembrie 1993, după câteva luni de zile după ce locuiesc împreună, Cristina, împreună cu unul din copiii ei, mor într-un mod misterios. Și vă explic acum la ce mă refer când zic mod misterios. Copilul, după spusele lui Futoshi, a murit în urma unor probleme medicale, iar mama lui și-a luat viața la scurt timp după. Problema este că la autopsie s-a descoperit că ambii decedați au mâncat excremente înainte să își dea ultima suflare. Futoshi a fost cumva investigat, însă a refuzat să își dea ADN-ul, a refuzat să dea niște probe anume, să se confirme că excrementele din stomacul victimelor îi aparținea, așa că a fost lăsat în libertate. Mie îmi sună de parcă Futoshi a ademenit această mamă singură a 3 copii, a obligat-o să îi dea toți banii, ca după să o tortureze până efectiv a decedat împreună cu fiul ei. Acum Futoshi a scăpat cu o crimă, a scăpat cu basma curată. Ce bine ne simțim, nu? Mai vrem. Da, mai vrem. El și-a dat seama cât de puternic este momentul ăsta și a continuat să vâneze victime. În această perioadă, să facem așa o mică paranteză, mai exact în 1993, Junko și Futoshi au primit pe lume o fetiță, iar în 96 au primit pe lume un băiețel. Deci cât urmează să vă zic eu despre următoarele victime, trebuie să țineți minte în cap că avem 2 bebeluși în casă tot timpul ăsta. Următoarea lor victimă era să fie un bărbat de 32 de ani pe nume Tori și fiica lui de doar 11 ani pe nume Mika. Mika nu este numele ei adevărat, de fapt nu știm identitatea ei adevărată. Mika este pur și simplu numele pe care l-a dat presa mai târziu. Sunteți cu mine, Tori de 32 de ani, Mika de 11. Tori și Futoshi se cunoșteau de mai mult timp și în perioada în care el încă avea acel business cu tatami, se duceau de foarte multe ori la băut. Și faza este că Tori al nostru nu era un înger pe pământ, ok? Nu era el tare cu minte. El la rândul lui avea un cazier destul de mare și a fost implicat în diferite infracțiuni cu un gang anume. Și faza este că în momentul în care se îmbăta cu Futoshi la bar, ajungea să dea tot din casă, așa că Futoshi îi știa toate secretele și putea să îl bage în închisoare pentru o bună perioadă de timp. Futoshi, în momentul în care te plângeai la el, nu te gândi că aveai un număr pe care să plângi. El pur și simplu procesa tot ceea ce ziceai și își scria așa într-un colț al minții ca să aibă cu ce să te șantajeze mai târziu dacă cumva are nevoie de ajutor vreodată. Așa că Futoshi, împreună cu Junko și cei 2 copilași ai lor, bat la ușa lui Tori să îl anunțe că de acum încolo vor locui în apartamentul lui. Pentru următorii 2 ani de zile, Tori și Mika erau legați într-o cameră, iar scopul psihopatului nostru era să îi facă pe cei 2 să se întoarcă unul împotriva celuilalt. Și cumva vă gândiți, e cumva cam imposibil să facă lucrul ăsta, nu? Pentru că avea un bărbat de 32 de ani și fiica lui de 11 ani. Dar nu, pur și simplu, Futoshi îi punea să se lupte unul cu celălalt. Îi puneau să își dea pumni în gură, efectiv o punea pe fata asta de 11 ani să își bată tatăl și nu îl lăsa pe Tori să riposteze, nu îl lăsa să se acopere, efectiv o învăța pe această fetiță cum să își bată propriul tată. Dacă cumva unul din ei refuza, veneau electrocutați cu acel taser și el efectiv ajungea să îi spele pe creier prin foarte multe tactici de manipulare. În primul rând, nu îi lăsa să doarmă decât 3 ore pe noapte și în momentul în care tu ești lipsit de somn, ajungi să poți să fii manipulat mult mai repede. Pe lângă lucrul ăsta, îi cronometra de fiecare dată când mâncau și avea voie să mănânce doar 8 minute pe zi. Și atunci când mâncau, nu vă gândiți că era o mâncare sățioasă, efectiv avea voie să mănânce doar felii de pâine și câteva linguri de orez. Și în momentul în care tu nu mai mănânci proteine, nu-ți mai iei nutrienții, ești din ce în ce mai ușor de manipulat. Lunile trec și Futoshi al nostru s-a plictisit să îi pedepsească în felul ăsta, așa că vine cu idei noi și îi obligă pe cei 2 să întrețină relații intime unul cu celălalt, cât Futoshi le făcea poze și videoclipuri și rădea ca un malefic. Iarna, acest tată împreună cu fiica lui era obligat să doarmă în baia rece și din când în când Junko și Futoshi intrau să le arunce apă peste corpurile lor. În tot apartamentul, Junko și Futoshi au pus pe jos cartoane, dar efectiv în colțulețele camerelor și Tori împreună cu Mika aveau voie să pășească doar pe aceste cartoane. Iar de dormit ei dormeau ori în baie pe jos, ori pe hol pe niște ziare. Și deși majoritatea timpului ei dormeau în baie, nu aveau voie să folosească WC-ul. În schimb, ei primeau o sticlă de suc, efectiv o sticluță de suc ca cea de Coca-Cola și erau obligați să își facă nevoile în această sticluță. Dacă cumva nu nimereau gaura sticlei, tot ce cădea pe lângă erau obligați să mănânce. Pentru amuzamentul lor, ei documentau absolut
tot, efectiv orice chestie, până și când îi cronometrau în momentul în care mâncau, îi filmau și râdeau. În momentul în care îi obliga să întrețină relații intime, filmau absolut tot și stăteau într-un colț și băteau din palme. Doamne, ce ne distrăm! După 2 ani de zile, Tori nu mai putea nici măcar să stea în picioare, avea leziuni pe corp încât îi puteai vedea oasele, iar atunci când unile din râni se mai închideau, era obligat să își mănânce cojițele de pe răni. În ultimele zile de viață ale lui Tori, Mika a fost forțată să îl muște pe tatăl ei pe tot corpul și să îl țină în această cușcă de lemn. După 2 ani de tortură la vârsta de 34 de ani, Tori își dă ultima suflare când fiica lui avea 13 ani. Această fetiță a fost spălată pe creier atât de tare încât era convinsă că ea era de vină pentru moartea tatălui ei și a fost obligată de Futoshi să ia acest fierăstrău și să îl taie în bucăți, ca după să facă un fel de tocăniță din aceste rămășițe și să fie forțată să mănânce din ea. Tot ceea ce a mai rămas a fost ciopărțit și pus în diferite pungi ca după să fie aruncate în râu și acești 2 oameni, Junko împreună cu Futoshi, au scăpat din nou basma curată. Acum, Junko, Futoshi, o avem pe Mika, pe care o ținem în continuare ca prizonieră, dar ca să înțelegeți, Mika cumva era proprietatea lui Futoshi, ok? La fel ca Junko, amândouă erau proprietatea lui Futoshi. Nu aveau cum să plece de acolo, dar într-un fel sau altul erau destul de spălate pe creier încât să nu plece singure de bunăvoie și nesilite de nimeni și avem nevoie de o nouă victimă. Ok, ce facem? Ce victimă găsim acum? Au dat de o altă femeie care era de fapt cunoștința lui Mika și de dragul acestui caz o să o numim Ana, ok? Futoshi a mințit-o pe Ana că Junko este sora lui și că Mika este nepoata lui și că este un bărbat foarte, foarte bogat. După 1 an de zile în care Futoshi i-a promis marea și sarea, a convins-o pe Ana să se căsătorească cu el. Și în loc să se ducă să se căsătorească și să trăiască fericiți până la adânci bătrâneți, a păcălit-o să îi dea acces la finanțele ei și să ajungă să o jefuiască de 100.000 de euro. Ana a fost ținută prizonieră în apartamentul lui Tori, că încă suntem în apartamentul lui Tori, timp de 7 luni de zile, iar în aceste 7 luni de zile, împreună cu Mika, au fost supuse sub aceleași pedepse ca în ultimii ani de zile cu Tori și Mika. După aceste 7 luni de zile, săraca Ana nu a mai rezistat și a încercat să scape din mâinile acestui psihopat și tot ce a reușit să facă era să sară de la etajul 2 al blocului. A fost luată cu ambulanța și a fost atât de dereglată psihic încât a fost închisă la o instituție de boli psihice. Până când autoritățile să fie sesizate de ce s-a întâmplat în acel apartament, Futoshi, Junko și Mika au dispărut din nou de pe fața pământului și de data asta s-au mutat într-un alt apartament, tot în același oraș. Mika nu avea voie să părăsească acel apartament, însă Junko avea voie să plece la muncă și o lună mai târziu și-a cam dat seama că nu are ce căuta în același apartament cu acest bărbat și a fugit. Efectiv, a fugit din mâinile lui Futoshi. A vrut să se ducă la mama ei acasă, însă Futoshi știa unde locuiește mama ei, așa că s-a mutat într-un alt apartament și a ajuns să lucreze la un bar. Mika săraca încă era în mâinile lui Futoshi, însă problema nu era asta. Problema era că Futoshi era foarte, foarte nervos, că a plecat proprietatea lui de acasă, a plecat acest obiect de care se folosea zilnic. El era ferm convins că Junko s-a întors la mama ei Shizumi acasă și a sunat-o. Hei Shizumi, o caut pe Junko, știi cumva unde este? Mi-e cam dor de ea, a plecat de la mine de acasă, am nevoie de ea înapoi acum. Shizumi știa unde a plecat Junko, însă nu voia să îi spună lui Futoshi sub nicio formă. Și Futoshi a început să o șantajeze și să îi spună că Junko este responsabilă de moartea lui Tori și că dacă nu îi spune unde se află, acum se va duce la poliție și o va da de gol. Însă Shizumi a pus piciorul în prag și a zis nu spun unde este fiica mea. Futoshi a continuat să o șantajeze și să îi spună lui Shizumi că are poze cu ea din momentul în care a profitat de corpul ei și că le va face publice dacă nu îi spune unde se află Junko. Însă Shizumi în continuare nu a vrut să îi spună unde se află fiica ei, așa că Futoshi a venit cu acest plan mirobolant să facă public faptul că el suferă după Junko și că și-a luat viața singur și a ajuns până în punctul în care și-a organizat propria înmormântare ca să facă acest deces cât mai credibil. Junko a mușcat momeala și în momentul în care a aflat de decesul lui Futoshi, s-a întors la mama ei acasă. Problema este că la câteva ore după ce s-a întors la mama ei acasă, s-a trezit
trezit cu Futoshi la ușă. A intrat peste ei în casă și s-a năpustit peste Junko, efectiv a sărit peste ea să o ia la bătaie. Iar părinții ei au încercat să-l facă să plece, oferindu-i bani, efectiv i-au oferit în jur de 700.000 de euro. Futoshi ce a făcut? A acceptat banii ca după să se năpustească peste fiecare în parte și să îi lege de mâini și de picioare ca să îi țină sechestrați în apartament. Acum problema este în felul următor. În acea casă nu se aflau doar părinții lui Junko. O avem pe Shizumi, ok, mama lui Junko, soțul ei, sora lui Junko, soțul surorii lui Junko și 2 copilași mici, o fetiță de 10 ani și un băiețel de 5 ani. Deci avem toți oamenii ăștia, inclusiv ceilalți 2 copii al lui Junko și Futoshi și Mika, care Mika încă era în capcana lui Futoshi. Câți oameni sunt? Nici n-am numărat, ok, stați așa să număr. Junko, Futoshi, 2 copii, Mika, după care avem părinții lui Junko, sora, soțul, avem 11 oameni în acea casă, 11 oameni efectiv. Toți cei 10 au ajuns să fie victimele lui Futoshi, să fie manipulați, să fie spălați pe creier, indoctrinați ca să îl idolatrizeze. Eu nu pot să înțeleg ce culte a studiat omul ăsta ca să ajungă în punctul să manipuleze toți acești oameni, toți acești adulți în primul rând, pentru că să zicem, ok, la Mika, care în punctul ăsta avea vreo 14-15 ani, a reușit să o spele pe creier de mult, ok? O avem pe Junko, cu care are foarte multe poze dezbrăcată și o șantajează în fiecare zi. Cu Shizumi la fel, dar cu soțul lui Shizumi, cu sora lui Junko, soțul surorii lui Junko, eu nu pot să înțeleg cum a reușit să îi manipuleze în felul ăsta, de au ajuns să îi pupe picioarele la propriu. A început seară de seară să îi îmbete pe fiecare în parte și să îi facă să își zică cele mai mari secrete pe care le au. Și foloseau aceste secrete să îi facă să se urască între ei. I-a mai și pus să distrugă dovezi de la crimele lui anterioare ca să-i aibă la mână că acum sunt complicii lui. Cu timpul, bineînțeles că pedepsele au fost introduse, iar Futoshi a ajuns să profite de corpul surorii lui Junko de față cu soțul ei și copiii lor. Bineînțeles că la fel nu îi lăsa să doarmă noaptea, nu le dădea destulă mâncare, iar Junko, mama ei și sora ei erau ținute pe post de sclave să îi satisfacă plăcerile și de foarte multe ori se distra în momentul în care le electrocuta în zona intimă cu taserul. A ajuns să-i manipuleze atât de tare încât oamenii mei nici măcar nu mai mergeau la muncă în punctul ăsta și dacă ei nu mai merg la muncă, nu mai aduc bani în casă. Și problema este că dacă nu mai avem bani, trebuie să facem ceva să scăpăm de câțiva oameni, pentru că nu o să mai avem bani de mâncare. Cu ce hrănim oamenii ăștia? Trebuie să scăpăm din ei, nu? Și acum trebuie să ne decidem de care din ei scăpăm prima dată. Asta este și perioada în care tatălui Junko reușește să fugă din acel apartament și să se ducă direct către secția de poliție. Problema este că acest bărbat a fost pedepsit în așa fel încât nici măcar nu mai putea să vorbească și să aibă sens în ceea ce zice. Și în momentul în care a ajuns la secția de poliție, polițiștii nu prea îl înțelegeau, arăta de parcă era un om ieșit din spitalul de nebuni. Și Junko împreună cu Futoshi s-au repezit repede la secția de poliție, l-au luat pe tatăl ei înapoi și și-au cerut scuze în fața autorităților. El este tatăl lor care are demență și trebuie să îl ia înapoi. Este pur și simplu bolnav, ok? Nu îl credeți. Nu este nimeni ținut prizonier în acel apartament. Nu avem 4 copii care săraci nu au ce mânca, nu avem femei care sunt ținute pe post de sclave și nu avem bărbați care sunt electrocutați de dimineață până seară. 21 decembrie 1997, la 5 luni după ce au început pedepsele, după ce acești oameni sunt ținuți sechestrați în acel apartament, Futoshi a convins-o pe Junko să își electrocuteze tatăl de 61 de ani până a făcut infarct și a decedat. După decesul tatălui lui Junko, toată familia s-a pus de acord să îi taie corpul în bucăți, inclusiv fetița de 10 ani. După moartea soțului ei, Shizumi și-a pierdut mințile și Futoshi s-a decis că este timpul să scape și de ea. Așa că după o lună a pus-o pe sora lui Junko și pe soțul ei să o strângă de gât până o lasă fără suflare. Lunile trec, iar sora lui Junko ajunge să se îmbolnăvească foarte tare și să-și piardă efectiv auzul din cauza abuzului. Iar în februarie 1998, soțul, sora și fiica ei de 10 ani s-au năpustit asupra ei să o strângă de gât până au lăsat-o fără suflare. Efectiv, omul ăsta a ajuns să îi convingă soțul să o lase fără suflare și nu a fost efectiv cu taserul la capul lor. Futoshi s-a dus la soțul ei și i-a zis: e timpul, du-te și strânge de gât. Iar soțul ei a zis: da, idolul meu, cum să nu? Acum ne ducem
și o lăsăm fără suflare. După ce omul ăsta a ajuns să își ucidă soția și a dat seama de ceea ce se întâmplă, s-a uitat în ochii lui Futoshi și a zis: m-ai făcut să îmi ucid soția, nu vine să cred unde am ajuns. Așa că Futoshi, speriat că omul ăsta o să riposteze sau o să încerce să fugă de acolo, l-a închis în baie, de unde nu a mai fost lăsat să iasă. Și când zic nu a mai fost lăsat să iasă, nimeni nu mai avea voie nici să intre înăuntru. Nu mai primea mâncare. Hai să vedem cât durează ca acest om să moară de foame. O lună jumătate. I-au luat o lună jumătate până când acest bărbat a murit de foame la propriu. Singurele persoane care au mai rămas în acea casă, în afară de Mika și cei doi copilași ai lor, erau ceilalți doi copilași care erau ai surorii lui Junko și soțului ei. Și Futoshi, în loc să îi lase în pace, s-a gândit că în momentul în care vor crește, vor căuta răzbunarea, așa că a obligat-o pe Junko și pe Mika să îl strângă pe gât de cel de 5 anișori și a mai păstrat-o câteva săptămâni pe cea de 10 anișori ca să profite de corpul ei și efectiv să o pedepsească în modul lui preferat și mai exact să îi pună taserul între picioare și să o electrocuteze în fiecare zi. Gândiți-vă că această fată de 10 ani a fost pedepsită în ultimul hal, încât a ajuns să se roage de Futoshi să o lase fără suflare. Și în ziua în care Futoshi s-a decis că este timpul ca Junko să o strângă de gât, această fetiță și-a ridicat capul ca să-i fie mai ușor lui Junko să o lase fără suflare, pentru că nu mai voia să trăiască pe această planetă. Am rămas cu Junko, Futoshi, Mika și ceilalți doi copilași ai lor. Toate rămășițele de la aceste victime au fost fierte în oale, aruncate în WC sau în râu și nicio investigație nu a fost deschisă. Futoshi a scăpat basma curată pentru a câta oară, nici măcar nu mai știu, n-am stat să număr, și acum își căuta următoarea victimă. Găsește următoarea victimă. Eu nu pot să înțeleg când se oprește omul ăsta, dar avem o mamă a doi gemeni și a sedus-o spunându-i că e bogat. Junko este sora lui, Mika și ceilalți doi copilași sunt nepoții lui. O să o numim pe această victimă Maria, din nou nu avem identitatea ei, și ea a avut atâta încredere în Futoshi încât și-a lăsat copiii în grija lui și i-a pus împreună cu ceilalți doi copii ai lor într-un alt apartament să trăiască pe cont propriu și efectiv mergeau o dată pe zi să le ducă câte o felie de pâine. A reușit să o convingă pe Maria să ia un împrumut de la bancă de 250.000 de euro pe care i-a furat, bineînțeles. Și în tot timpul ăsta Mika încă era ținută prizonieră și asta este și perioada, suntem prin anii 2002, ok? Asta este și perioada în care săraca fată nu a mai rezistat și a fugit din acel apartament, s-a dus direct către bunicii ei. Era încă spălată pe creier, nu voia să se ducă la poliție, voia pur și simplu să scape din acel apartament pentru că nu mai suporta să treacă prin acea tortură. Nu le-a zis bunicilor unde a fost până acum și a stat în casa lor timp de o săptămână, două, însă Futoshi s-a enervat, bineînțeles, pentru că i-a plecat femeia de acasă, i-a plecat această proprietate pe care o are el și s-a dus la bunicii ei să o ia pe Mika înapoi. Și Mika s-a dus înapoi la Futoshi acasă, unde avea să îndure din ce în ce mai multe pedepse. Pedepsa pentru faptul că ea a plecat din acel apartament a fost în felul următor. Junko a luat un clește, a legat-o pe Mika de mâini și de picioare și a smuls fiecare unghie de la picior cu acel clește. Mika are 17 ani în punctul ăsta, am uitat să vă mai zic, dar practic deși nu prea poate să mai meargă pentru că toate unghiile ei de la picioare sunt dispărute în punctul ăsta, nu mai sunt acolo, a reușit să meargă din nou la bunicii ei, doar că de data asta a fost convinsă să le spună tot ceea ce s-a întâmplat. Ei îl așteptau pe Futoshi, știau clar că se va întoarce să o ia pe Mika înapoi, doar că de data asta Futoshi era așteptat de niște ofițeri de poliție și în sfârșit este arestată în anul 2002, după ce omul ăsta a început să comită crime în 93, ok? Omul ăsta... Nu duc așa ceva. Nu vine să cred cum nu s-a deschis o investigație până acum. Nu pot să cred cum omul ăsta a reușit să scape basma curată. Și ce este și mai frustrant e că el nu a ridicat niciun deget. El a ajuns să-i manipuleze pe oamenii ăștia atât de bine, încât ei au făcut totul pentru el. Ei au ajuns să strângă oamenii de gât, să-i taie în bucăți, să facă tocăniță, să șocheze fetele între picioare. Rău, ceva rău. Cei mici au fost găsiți și luați în custodia poliției și investigația se deschide încetul cu încetul. Cazul era atât de grafic încât presa a refuzat să mai publice informații despre acest caz. Acasă la Futoshi au găsit o colecție întreagă de poze și videoclipuri de la pedepsele victimelor, să spunem așa, iar Mika nu a fost găsită vinovată pentru absolut nimic. Futoshi, bineînțeles, că a dat toată vina pe Junko, iar Junko a ajuns să spună autorităților fiecare
fiecare detaliu din ultimii 9 ani de zile. Pe lângă faptul că Futoshi nu a ridicat niciun deget, trebuie să luăm în considerare faptul că niciun cadavru nu a fost găsit. Nu s-a găsit niciun indiciu că oamenii ăștia chiar sunt decedați, decât toate pozele alea, dar în toate pozele alea, toți oamenii ăștia erau încă în viață. Tot ce aveau era mărturia lui Mika și mărturia lui Junko. Procesul a început în anul 2003, iar în 2005 Junko și Futoshi au fost găsiți vinovați și au primit amândoi pedeapsa cu moartea, care din nou în Japonia este prin spânzurare. Bineînțeles că lumea s-a întors cu fundul în sus la pedeapsa lui Junko și în 2007 s-a schimbat sentința din pedeapsa cu moartea la închisoare pe viață. Din câte am găsit, Futoshi încă își așteaptă pedeapsa și are 63 de ani în anul 2025 și singura persoană care a ieșit cumva din toată această poveste cu un final fericit este Mika, care săraca a ajuns într-un spital psihiatric și încetul cu încetul s-a pus pe picioare. Din câte am găsit, ea este acum fericită. Nu știm identitatea ei și v-am zis, toate detaliile din acest caz nu au fost făcute publice decât ani buni mai târziu, pentru că li s-a părut atât de grafic încât oamenii sigur erau oripilați de ce avea să iasă din acest caz. În anul 2019 a ieșit un film numit The Forest of Love, care este inspirat după acest caz și atât a fost acest caz. Nu vine să cred. Doamne, n-am mai făcut un caz atât de lung de foarte, foarte mult timp și nu... Vreau opinii. Vreau opinii. Sincer, vreau opinii. Toate opiniile pe care le aveți, vă rog frumos, lăsați-le în comentarii, pentru că am rămas speechless, am terminat acest caz, vă rog frumos, lăsați-mă să plec de aici că nu mai suport. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul lui și am uitat numele din nou. Futoshi Matsunaga. Acesta a fost cazul lui Futoshi Matsunaga, iar până trauma viitoare, stay safe. Nu pot să înțeleg... Doamne, dar nu înțeleg ce mă mănâncă piciorul în halul ăsta. Nu te mai scărpina. Doamne, lasă-mă să mă scarpin în pace.